O filmez. Dați drumul jos, să lege. Dacă s-a... Trebuie să te filmezi și eu. Și la spitale s-a dus să pună asistentele, doctori, să dea examene. Da. Nu știu, Leana, ce o faci? Să vedem să duce și la ea. Elena e veche, nu așa ceva. Dar nu are... Dacă nu are ce trebuie. Dacă îi pune și pe doctor. Erica! Hai să facem o poză aici. Filmă! Ia, uite ce mare! Uite ce mușcă nebună. Ia. Este, bă. Te-a făcut rea, mă, te-a făcut rea, mă. Te-a făcut rea, mă. Au. Stați că vă arăt eu, zice ea. Aoleu. Aoleu. Ia băgă o față aici. Nu știu ce față are. Uite, are aici piciucuciu. Au! Bă, da, mușcă. Las până la 3 minute și l-opresc.